Dragilor, bine ați venit la un nou episod al podcastului Wines of Romania. Acest podcast este inspirat de programul național Deschidem vinul românesc, dezvoltat de Carrefour România. Deschidem vinul românesc, program inițiat de Carrefour România, susținător al producătorilor locali de vinuri din 2019. Acest episod este unul extraordinar de special, dacă îmi permiteți, pentru că alături de mine l-am pe Mircea Niculescu, senior buyer Carrefour România și parte din sufletul programului Deschidem vinul românesc, dacă îmi permiți, Mircea. Mulțumesc! Ne aflăm în Carrefour la Corbeanca. În jurul nostru sunt vinuri, unul mai fain și mai bun decât celălalt, iar în următoarea jumătate de oră vom descoperi câteva dintre secretele sau curiozitățile programului Deschidem vinul românesc atunci când vine vorba de selecție vinuri, de soiuri românești, alegerea vinurilor care intră în zona de exclusiv al programului Deschidem vinul românesc. O să facem și o mică degustare, iar mai multe las pe Mircea să dezvăluie ce vom face și despre ce vom vorbi în următoarele minute. Bună ziua, mulțumesc mult, Marinela, pentru introducere și pentru aprecieri. Un mediu mai potrivit pentru evaluare de vin decât Iconul nostru din Corbeanca, primul magazin care a fost modelat cu acest concept de vin, nu este mai potrivit. Și atunci te-am rugat să facem acest podcast aici. Pe de altă parte, curiozitățile producătorilor și deopotrivă consumatorilor legate de vinurile din programul Deschidem vinul românesc sunt unele cu care ne mândrim. Performanțele sunt deja foarte bune, depășind 10% cota de piață a vinurilor vândute în Carrefour în intervalul care s-a scurs din acest an. Și atunci ne-am gândit că cel mai bine ar fi să arătăm cum facem această evaluare. Este dificil să transmit și senzația pe care o vom avea noi, însă eu sper ca toate vinurile care ne-au fost propuse să se regăsească în curând pe rafturile noastre și avem un vin, așa cum facem noi de obicei, o evaluare a vinurilor din program, în așa fel încât să vedem, pe de o parte, modul în care ele s-au dezvoltat, modul în care ele au evoluat, dar și să verificăm cam ce anume ar trebui să urmărim la următoarele ediții. Deci cam asta vom face în scurta sesiune de astăzi. Vorbim despre Deschidem vinul românesc exclusiv la Carrefour, pentru că în momentul acesta noi avem în pregătire proiectul regional de anul viitor, însă o parte din vinuri sunt deja alese, stabilite. La unele dintre ele am depășit chiar și faza de stabilire a brandingului, pentru că în ultima ediție am avut și discuții de genul ăsta cu viitorii noștri parteneri. Despre pilonul premium al programului Deschidem vinul românesc sunt multe de vorbit, dar acolo vorbim de faptul că noi ne bucurăm de fiecare dată de vinurile din acel pilon, așa cum am făcut-o și săptămâna trecută când am reevaluat o parte din vinuri. Aș deschide o mică paranteză, Mircea, dacă îmi permiți. Acest episod se adresează în egală măsură producătorilor, celor cu care deja colaborăm în cadrul programului Deschidem vinul românesc, dar și consumatorilor, iubitorilor de vinuri care merită să afle cum selectăm vinurile, cum le degustăm și cât de, n-aș vrea să zic selectiv sau atenți, da în zona asta ne aflăm când vine vorba de alegerea vinului. Exigența pe care o punem în evaluarea propunerilor este obligatorie datorită commitmentului pentru consumatorii noștri. La început, în 2019, noi am alocat o perioadă de timp pentru a câștiga încrederea consumatorului. Spre surpriza și spre bucuria mea, nu am avut nevoie de toată acea perioadă. Consumatorul nostru, clientul nostru, a ținut cont de recomandări
Se pare că recomandările noastre au fost bine primite de ei, pentru că altfel nu ar fi putut exista acea evoluție a programului, care, iată, în al 4-lea an vorbim de o cotă importantă. Luați în calcul că noi, Carrefour, suntem unul dintre jucătorii principali în piața de vin și peste 10% din cota noastră să fie alocată programului Deschidem Vinul Românesc exclusiv este o performanță, zic eu, foarte bună. Și atunci avem obligația pentru consumatorii noștri ca această evaluare să fie una cu standarde foarte înalte, standarde care se bazează pe raportul calitate-preț. Este cel mai important aspect pe care îl luăm în considerare de fiecare dată. Există vinuri foarte bune. Avem în momentul de față, nu știu, ca să dau câteva exemple, avem în sortiment Cuvée Matei, care este un vin cu un preț mai ridicat, dar nivelul lui de calitate și de raport calitate-preț este unul foarte bun. Așa cum avem, nu știu, Ecou. Putem spune prețul de la Cuvée Matei? Este în jur de 70 de lei, depinde de momentul în care îl evaluăm. El poate fi în promo, poate fi într-o campanie for good și atunci în jurul la 70 de lei. În același fel avem și un vin bio de la domeniul Bogdan Ecou, care este, aș zice, poarta de intrare în programul Deschidem Vinul Românesc și care are un preț undeva în jurul la 25 până în 30 de lei. Și atunci consumatorul este clar că are nevoie de o plajă de unde să aleagă. Nici noi nu bem în fiecare zi, indiferent cât de pasionat și cât de cunoscător ai fi, nu poți în fiecare zi să bei vin de 92-95 de puncte. Că nu poți, nu ai starea potrivită în fiecare zi, nu mănânci în fiecare zi același lucru și atunci este clar că exigența este cea care ne face să construim o ofertă competitivă pentru consumatorul nostru. Cei care ne urmăresc poate nu știu că noi ne vedem în mod constant, dacă nu săptămânal, o dată la 2 săptămâni, degustăm vinurile, vinuri pe care producătorii le propun, reevaluarea vinurilor în momentul în care se schimbă anul de recoltă. Așadar, Mircea, le spunem celor care ne urmăresc ce ai propus pentru sesiunea de astăzi de lucru, iată. Deci, pentru această sesiune avem evaluarea unui vin existent și evoluția unui vin existent în program. Este vorba de Sghihara Spectrum de la Averești. Este un soi românesc în care noi credem foarte mult și care este listat de ceva timp în Carrefour. Am vrea să vedem care este evoluția lui. Este clar că pentru soiurile românești, dat fiind că nu avem o experiență atât de bogată în modalitățile de vinificație și când ne raportăm la niște soiuri prezente în areale restrânse, este extrem de important feedback-ul și input-ul nostru în relația cu producătorul, cu partenerul nostru. Și atunci este de văzut dacă ne vom propune pe viitor să-i solicităm o sghihară care să aibă cumva niște nuanțe de baricare, poate un 10% să-l încercăm baricat din acest vin obținut din soiul acesta. Deci avem această sghihară pentru celelalte vinuri, datorită faptului că noi ne propunem, pe lângă faptul că avem niște standarde foarte exigente, ne propunem să sprijinim și să ajutăm producătorul de vin pe de o parte. Și atunci voi face, după ce vom evalua, în cazul în care vinul se va regăsi în forma aceasta, într-unul dintre vinurile existente sau dezvoltate în viitor, vom explica despre ce vin e vorba. Altfel, există posibilitatea să fie interpretat ca o critică, ca un deserviciu și nu ne dorim să aducem deservicii nimănui din această industrie, pentru că, în primul rând, se poate întâmpla ca un an, spre exemplu, nu știu, dau cel mai rapid exemplu, este posibilitatea ca într-un anumit an rozeul să fie un pic mai închis la culoare. Față de standardele noastre, asta este un minus, însă pentru producător nu este un lucru care să fie criticat. Și atunci, ăsta este unul dintre principalele motive pentru care vom discuta despre ce vin a fost, abia după ce noi evaluăm și stabilim dacă este ok sau nu este ok. Mircea, cred că e de interes atât pentru producătorii care nu sunt încă prezenți în pilonul exclusiv în cadrul programului Deschidem Vinul Românesc, cât și pentru consumatori, care sunt pașii efectivi care trebuie parcurși pentru a fi prezenți în zona de exclusiv
al programului? În mod normal, cei 3 piloni sunt cumva gândiți pentru, pe de o parte, experiența consumatorului nostru, pentru că, indiferent de dorința noastră de a sprijini industria, indiferent de atitudinea noastră față de producătorul mic sau mare, cu o notoritate mai mică sau cu o notoritate mai mare, noi ne propunem în primă fază o experiență pentru consumatorul nostru. Și atunci am împărțit cumva programul în cele 3 niveluri, corespondente cumva nivelului de cunoștințe a consumatorului de vin. Și atunci, pentru consumatorul aflat la început de drum, cel care învață despre cum anume să evalueze un vin, avem dedicat proiectul regional. În proiectul regional intră crame mici sau la început de drum, pentru că pot exista și crame cu mai mult de 30-40 de hectare care nu mai sunt considerate mici, dar care, aflate la început de drum, au nevoie de un sprijin din partea noastră. Și atunci am decis ca acest program regional din cadrul Deschidem Vinul Românesc să îi aibă parte pe acești producători. Am considerat că fiecare dintre noi începem cumva călătoria cu unul dintre vinurile bunicilor, rudelor noastre, care se regăsesc cumva într-un areal delimitat din zona geografică în care locuim. Și atunci el va simți cumva în vinul pe care noi îl propunem în regional o parte din experiența de care s-a bucurat privind vinul obținut de unul dintre apropiați care i-a oferit acel vin. Este una dintre explicațiile noastre. Aici criteriul este raportul calitate-preț și ne dorim ca aici experiența să nu fie una foarte costisitoare, pentru că în momentul în care încerci, în momentul în care intri în lumea aceasta, ai niște limite legate de suma de bani pe care ești pregătit să o cheltuiești. Am să trec un pic în extrema cealaltă și voi vorbi despre Deschidem Vinul Românesc Premium, unde găsim în general vinuri cu o notorietate foarte ridicată, de la producători cu notorietate ridicată, producători care au vinurile acestea listate în general în zona de comerț specializat de vin și restaurante. Și atunci aici vorbim despre vinuri consacrate deja, vinuri la care noi doar urmărim să avem o abordare competitivă față de piață și să-i oferim clientului cel mai bun raport calitate-preț. Și vorbim de... Da, s-a mai îmbunătățit un pic accesul în ultimul timp, inclusiv pe Carrefour.ro, pe vehiculul nostru de online și prin Bringo avem niște vinuri de genul ăsta disponibile. Pentru Bringo chiar am făcut niște eforturi și am creat niște zone speciale, chiar și în magazinele în care nu avem sortimentul acesta disponibil la raft, sortimentul premium, și este disponibil doar prin Bringo în anumite zone areale geografice. Însă avem Carrefour.ro, care este cumva pleacă cu ghilimelele de rigoare din magazinele Băneasa și Corbeanca, unde selecția de vinuri este completă. Avem toate vinurile existente în program în aceste magazine, așa că sper eu să fi rezolvat această problemă. Și am ajuns în final la Deschidem Vinul Românesc exclusiv la Carrefour. Pentru a intra în acest program trebuie să ai o notorietate legată de nivelul de calitate pe care îl au vinurile tale pentru perioade lungi de timp. În momentul în care discutăm despre vinuri de genul ăsta, trebuie să ai baza materială să poți oferi. Pentru că chiar dacă discutăm de vinuri în ediție limitată, cum este Magna Luna, care este un vin biodinamic, discutăm de cel puțin 3000 de sticle. Pentru vinuri cum au fost Etica am avut 3000 de sticle în prima ediție, ediția din 2017, pe care am listat-o în 2019 și a fost unul dintre primele vinuri din program, Etica Fetească Neagră 2017, și care a fost și până în acest moment cel mai bine cotat vin din programul nostru. A avut 92 de puncte de la Robert Parker. Am avut la fel peste 3000 de sticle. Dar Mircea, ne întoarcem un pic înapoi. Constanță din punct de vedere a calității, capacitatea de a oferi în timp calitate, altceva? Să poată să ofere un vin așa cum îl solicităm noi, bazat pe experiența pe care o avem privind gusturile consumatorului nostru.
Practic, producătorul primește informații despre cum ar trebui să fie vinul și atunci, dacă trebuie baricat sau dacă trebuie păstrat mai mult la sticlă sau anumite soiuri care consumatorul le caute și care nu sunt neapărat prezente în portofoliul producătorului. În mod normal, toate vinurile sunt făcute la solicitarea noastră. Asta e foarte important. Îți mulțumesc că încă o dată mă ajuți cu faptul că emoția mă face să pierd din vedere anumite lucruri. Eu zic că e bună emoția, Mircea, e bună! Ideea este că, într-adevăr, toate vinurile din program sunt făcute la solicitarea noastră. În momentul în care discutăm despre un vin, de cele mai multe ori este o discuție liberă cu producătorul. Discutăm cu el despre capacitățile lui. Știm în principal, dat fiind că vorbim de producători cu notorietate, în principiu noi știm care sunt soiurile de vin pe care le are în Podgorie. În momentul în care discutăm despre un vin cum este, spre exemplu, Răsăritul. Răsăritul este o busuioacă de Bohotin făcută special la solicitările noastre. Spectrumul, busuioacă de Bohotin, este o evoluție din vinul pe care îl are producătorul listat național. Dacă ne raportăm la, Zor de Roze, este un vin făcut exclusiv la solicitarea noastră, până la nivel de cupaj, până la nivel de... Adică implicarea noastră în a solicita vinul este până la nivel de etichetă. Deci nu vorbim de doar a evalua niște probe, nu evaluăm niște mostre, știm sigur de ce solicităm fetească neagră din toate zonele viticole, pentru că în momentul de față, într-adevăr, ne lipsesc câteva, ne lipsește feteasca neagră. Da. Ne lipsește feteasca neagră din Oltenia, ne lipsește o fetească neagră din Banat, dar suntem în discuții pentru lucrul ăsta. Ideea este că ne dorim să putem oferi o experiență cât mai completă consumatorului nostru, iar în momentul acesta, cu siguranță avem cea mai mare colecție de vinuri obținute din soiuri românești. Ca și număr, pe semne că producătorul Codnari are un număr cumva apropiat de al nostru, ținând cont de faptul că el vinifică doar soiuri românești. Însă, cred că este singurul care se poate compara cu colecția noastră de soiuri. Și mai avem în continuare în discuție soiuri care nu pot exista în Podgoriile din, Moldova. Pe de altă parte, țin să remarc faptul că evoluția pe care o au spumantele din Deschidem Vinul Românesc exclusiv la Carrefour este una foarte bună. Aș menționa modul în care a primit consumatorul spumantul din fetească regală. Aici veți avea, mă refer la consumatori, veți avea niște surprize în viitorul apropiat, pentru că avem agreat deja un spumant din Frâncușe. Avem deja în discuție un spumant dintr-un soi extrem de rar în România. Chiar vrei să împărtășești toate Nu, sunt niște hinturi așa, nu prea pot, că cel puțin ăsta din Iordan... Se vede că ai emoții, Mircea. Da, îi spui. Cel puțin ăsta din Iordan este cumva chiar la început de drum, în sensul în care este un challenge pentru producător care în mod normal cupaja soiul. Și încercăm să vedem cum se va exprima el în proporție de 100% din Iordan. Aș mai adăuga, cred eu, un element important, faptul că avem în timpul anului și foarte multe vizite la crame. Ne deplasăm inclusiv la cramele din România și aici o să vină producătorii și la mine. De ce n-ați ajuns încă? De aici zâmbetul. O să trebuiască să explic și eu care sunt alea multe, de la ei n-am ajuns. Avem mai multe decât făceam, spre exemplu, în 2019 sau se obișnuiesc, sau mai multe decât se obișnuiesc în alte categorii, însă tot nu reușim să ajungem așa cum și-ar dori partenerii noștri și așa cum și-ar dori cu siguranță colegii noștri, așa cum ne dorim noi. Însă noi, prin programul Act for Good, avem niște experiențe prin intermediul cărora voi, clienții noștri, puteți ajunge acolo.
Chiar ieri discutam cu colega care gestionează această aplicație despre o experiență pe care o vom avea de 1 decembrie. Și nu voi spune mai mult de atât. Acest podcast, să știi, Mircea, că m-am ținut de cuvânt, peste câteva zile 1 decembrie și va ieși chiar de 1 decembrie și profităm de mesajul Atunci pot să-l dedicat, spun, dacă nu apare până pe 1 decembrie. Nu apare. Există o activare prin aplicația noastră în care există posibilitatea să vedeți un pairing de vin cu mâncare realizat cu un bucătar foarte bun. Ultima discuție am avut-o legată de faptul că a trebuit să recomand vinul pentru asociere cu desertul care este lapte de pasăre. Adică până la nivelul ăsta a fost discuția cu colegii mei. Avem multiple experiențe, ultima de care mi-aduc aminte și îmi pare foarte rău dacă nu mi-aduc aminte de toate, dar ultima a fost legată cumva de deschiderea magazinului nostru din Craiova, unde o parte din consumatorii care au câștigat au ajuns deja la Crama Oprișor, partenerii noștri cu care am le-am oferit această experiență. Imaginea care mi-a fost transmisă mie era din cramă, dintre tancurile de inox, așa că poate reușiți voi, mai mult decât noi, să ajungeți la crame. Da. Țineți cont de experiențele pe care le avem în această aplicație și mergeți să vedeți cramele. Oamenii sunt extrem de primitori și de dornici de a împărtăși vinurile cu ei și cumva am ajuns într-un moment pe care eu mi l-aș fi dorit mai aproape de 2008-2009, când industria de vin avea mare nevoie de inputul acesta de evaluarea din partea consumatorului, de o creștere a nivelului de calitatea interacțiunii între consumator și crama de vin. Apropo de calitate, vedem vinurile? Da. Iată. Vom începe cu Sghihara din Spectrum. Este un soi neutru și cu o aciditate destul de ridicată și ne dorim să vedem cum se exprimă după o perioadă petrecută în sticlă. Este un tip de dop care să îl stopeze din evoluție, însă chiar și anaerob tot există o evoluție pe vin. Temperatura, cum ziceam mai devreme, nu este ideală pentru degustarea cu prietenii, dar perfectă când vine vorba de experți. Nu-i așa, Mircea? Cu cât temperatura este mai ridicată, cu atât sunt mai evidente eventualele defecte. Noi, în momentul ăsta, le privim cu un ochi critic, ca să nu avem parte de criticile consumatorului ulterior. Și atunci e mai bine să le vedem un pic mai cald. Ce promite și oferă. Deci, Sghihara chiar este un soi care merită mai multă atenție și mă bucur foarte mult că l-avem noi în program. Își păstrează foarte bine aciditatea, chiar și cu o temperatură ușor ridicată, este vizibilă, dar fără să fie deranjantă. Nivelul de fructuozitate este încă acolo, postgustul este ușor tonic, te îmbie către mâncare. Este clar că se păstrează la nivelul la care ne dorim și pare că evoluția este una benefică. Da. Încă nu a ajuns la nivelul de evoluție care să-mi justifice mie solicitarea evoluției cu baricari. Și atunci cred că îl mai lăsăm un pic. Bun. Următorul vin. Fetească neagră. Avem un cupaj de Sauvignon Blanc cu Chardonnay, ambele vinuri baricate 3 luni. Din ce zonă vine propunerea asta? Dealul Mare și este un vin care este existent în program. Ne-a fost propus o evoluție, un nou an. Este din 2022. 22. Ce avem în momentul de față din acest brand este foarte bine apreciat de către consumatori și specialiști. Este unul dintre cele mai bune vinuri albe din momentul de față din piață. E fain, e proaspăt. Senzația că e chiar mai multă prospețime față de anul pe care îl avem actualmente.
La gust e aciditatea mai sus un pic. Fructul tropical foarte evident de la Chardonnay. Nuanța de lemn, cutie de lemn Prezentă, este dar nu foarte deranjează, prezentă, e dar foarte este elegantă. în partea din spate. Aș zice că se simte la nas o ușoară nuanță de floare de soc de la Sauvignonul Blanc. Și mărul galben, copt suficient. Mie îmi place. E lung, e reverberant în gust, e foarte bună mineralitate. Mineralitatea foarte interesantă. Vine din Sauvignonul Blanc. Mi-aș dori un pic mai mult Corp, proporția de Chardonnay. Mai multă? Un pic mai mare. Ideea este că dacă ești atentă, partea de final rămâne o aciditate un pic mai ridicată datorită Sauvignonului Blanc. Aș vrea un pic mai mult onctuozitate pe care nu ne poate da decât era Chardonnay. la fel? Chardonnay Sauvignon la celălalt? Era mai mult Chardonnay? Nu mi-amintesc proporțiile de Chardonnay din celălalt, însă ca și senzație gustativă, cred că l-ar ajuta un pic mai mult Chardonnay. Cred că și Chardonnay este și cel considerat responsabil pentru nuanțele de lemn de aici. Producătorie și bună Chardonnay-uri. Da. Adică... Bun, din punctul meu de vedere este ok. Singurul lucru pe care o să-l solicit la el este un pic mai mult Chardonnay în cupaj. El nu este încă finalizat, cupajul este o propunere. Putem spune despre ce e vorba pentru că vinul este deja acceptat. Tocmai am degustat Etica Fumé 2022, un vin care va intra în cred, câteva luni în program. Da. Următorul este tot un cupaj de vin alb. Este un cupaj din 6 soiuri. Vorbim de 3 soiuri românești, fetească albă, fetească regală și tămâioasă românească, și 3 soiuri internaționale, Riesling, Chardonnay și Aligoté. Discutăm de unul dintre vinurile românești, a fost baricat pentru o perioadă de 3-4 luni și proporția de vinuri românești este în jur de 80%. Deci fetească regală, fetească albă și tămâioasă românească, cam 80% din cupaj. Și suntem în dealul mare. Suntem în dealul mare și este un vin propus pentru prima dată, deci nu este un nou an, va fi o extensie a unei game. E mult mai expresiv la gust decât la miros. De altfel, 6 soiuri până când se împrietenesc astea bine în sticlă. Aș vorbi de evoluția post-atac, care este una lungă, ascendentă și foarte lungă, foarte complex. Aproape că nu se simt nuanțele de maturare, ai doar o senzație de o ușoară nuanță de vanilie, dar foarte, foarte fină. Cred că evoluția va fi una foarte bună pe vinul ăsta. În acest moment e complex pentru că vorbim de 6 soiuri și nu va face altceva decât să crească. Consider că și ăsta este unul dintre vinurile care vor trece. El va completa gama cu Vematei. Este un vin din 2022 și în timpul necesar dezvoltării etichetei va fi găsit pe rafturile noastre. Deci iată, doi dintre producători au trecut. Bun, mai departe. Avem acum un vin rozé din 2023, un an nou și este un vin de la un producător existent. Există gama aceasta, însă cupajul este altul. În momentul ăsta ce ni s-a propus este un Cabernet Sauvignon cu Syrah. O să fie mai dificil pentru cei care preferă să asculte acest podcast și nu să-l urmărească. Sper să aibă suficient timp și să-l urmărească în YouTube după ce le-au ascultat în Spotify, Google Podcast. Pare și mai rău că nu puteți să și degustați cu noi. Asta e motivul pentru care încerc să dau ceva detalii ca să vă trezesc cumva curiozitatea. Bun, în cazul acestei propuneri vorbim de niște nuanțe mai dulci decât mi-aș dori.
la nivel olfactiv. Vorbim Frăguțe supracoapte. de o căpșună coaptă, aproape cu o căpșună cu zahăr, o căpșună cu frișcă, adică are o influență dulce, suplimentară față de cea a fructului. Vorbesc de nivel olfactiv. Dar regăsești și la gust. Ce la miros e Același, căpșuna înainte de dulceață. da, o căpșună foarte dulce. Avem în față un exemplu de modificări pe care le voi solicita la nivelul concepției. Deci vor trebui să renunțe la o parte din sira. Siraul consider vinovat de acele nuanțe de dulce și cred că din cauza faptului că știu că au în producție Pinot Noir, voi solicita revenirea la cupajul inițial, astfel încât să putem merge mai departe cu el. Deci ăsta este un vin care nu va trece mai departe, nu se va regăsi în formula asta în portofoliul nostru. Mergem mai departe cu un alt roze. Spunem că este din dealul mare, este obținut din busuioacă, are rest de zahăr, deci vorbim de un vin demi-dulce. Tot din 2023, deci atenție, vinuri foarte, foarte proaspete care abia și-au încheiat fermentația alcoolică. Și pe care le veți găsi în cazul în care trec proba de-abia anul viitor. Martie-aprilie în cel mai fericit caz, pentru că au nevoie de cel puțin gerurile pe care le așteptăm în final de ianuarie pentru stabilizarea tartrică. Avem nevoie de acel început de primăvară care să le ajute să se așeze. Echilibru. Bun. Culoarea trandafirie un pic mai intensă decât a celorlalte busuioace pe care le avem în program, însă nu este un defect. În momentul în care îl vrei cu un rest de zahăr, îți asumi un moment mai târziu al culesului și atunci momentul mai târziu îți asigură această intensitate mai mare a culorii. Nu spune foarte multe la nivel de arome. Este ușor în spate față de ce mi-aș dori. Prefer mai mult la gust decât la miros. Adică la miros e ușor estompat, e ușor închis. În mod normal, dat fiind Pentru că busuioacă. el este o mostă de tank, nu are final nasul, dar este într-adevăr mult prea rezervat în momentul ăsta. Încerc să-l încălzesc pentru că poate în felul ăsta fiind... Se deschide deja. Un pic cel miști începe să... Profit de ocazie să vă spun că noi suntem în live cumva, având în vedere că o să vedeți persoane care își fac cumpărăturile în momentul de față, în timp ce noi aici degustăm, selectăm vinuri pentru programul Deschidem Vinul Românesc. Nu îl consider ok, nu va merge mai departe, cel puțin nu în formula asta. Mărturisesc că eu am mai văzut o propunere în trecut, se prezintă un pic mai bine decât cel pe care l-am văzut inițial, însă tot nu este la nivelul pe care îl solicităm noi. Bun. Mai departe, nu o să spun soiul aici pentru că am spune mai mult decât sunt dispus în momentul de față să arăt. Dezvălui. Da. Și vom spune doar că este un 2023. vin din dealul mare și din 2023 înlocuim un vin existent. Simt nevoia de... Și încă ceva, când ne vedem la birou și degustăm vinurile, sunt minim vreo 10-20 de mostre. Cumva a fost destul de rezervați în această sesiune de degustare. Trebuie să le care, ziceam nici, trebuie să le aduc aici în Corbeanca. O să mă abțin și de la evaluări până nu-l vedem complet, pentru că orice discuție despre arome ar dezvălui. Normal. Cred că suntem de acord. Mierea de salcâm este dominantă din punct de vedere gustativ. Am avut aceeași senzație de miere și la nas. Ideea este că
a fost cumva învăluită în niște flori rău. foarte albe, flori albe. Nu știu Și dacă de aș cireș, zice. flori de cireș. Flori de cireș, zona aia de flori de măr, o nuanță foarte proaspătă lângă mirosul de miere. Este vorba de o... Nu zice soiul. Nu, gata, că e cumva înțeleasă. Deci este vorba de noul an de la Distinct Tămâioasă Românească. Este în momentul de față singurul vin dulce din program. Este o tămâioasă românească pe care Aurelia Vișinescu o face foarte, foarte bine exprimată. Vorbim de toate tipicitățile de soi pe care le găsim, plus un nivel de prospețime gustativă foarte, foarte înalt. Și atunci e greu de crezut că vom reuși să îl îmbunătățim vreodată propunerile ei în direcția asta. Vorbim de un 2023 cules la nobilarea boabelor, deci un cules foarte târziu. Deci cred că undeva prin martie vom schimba anul, dacă nu cumva chiar mai devreme, pentru că mie mi se pare foarte aproape de final. Partea faină la el e dulce fără să fie dulce, așa cum este și cel prezent la raft actualmente. Se confirmă Asta ne-am dorit de la el, să fie un dulce foarte bine echilibrat, un dulce care să susțină și asocieri cu desertul, dar să nu fie deranjant în momentul în care este consumat ca atare la pahar. Bun, bravo. Și am să închei prin a evalua o propunere de dezvoltare de la zero, adică vorbim de un vin nou, o nouă propunere pentru exclusiv. Este o fetească neagră din Dealul Mare din 2020. Plătesc puțin? Va trebui să mă mai lași câteva minute să spun toată povestea în cazul în care vinul se prezintă așa cum mă aștept eu. Deja, fetească neagră Dealul Mare este o promisiune făcută înainte să gustăm vinul, dacă mă întreb pe mine, având în vedere rezultatele obținute de acest soi în... Pentru cei exigenți care ne văd că folosim o parte din vin pentru a clăti paharul, este mai bine să evaluăm dintr-un pahar folosit decât să mai luăm tot timpul pahare noi. Sau să le clătim cu apă, mai grav. Olfactiv, am mai văzut niște fete negre din 2020 și au nuanța asta de frunză, o nuanță de coajă de copac, așa aș spune, dar la asta se simte deja o ușoară tentă de cacao. Da, dar și pruna ușor uscată, afumată. Ușor în creștere de temperatură apare și nuanța de fum, care are nevoie de ceva temperatură și contact cu aerul. Estimarea mea este că de aici va veni nuanța de ciocolată, pe care mă aștept să o găsim în viitor în el. Nici aerarea nu e cea mai potrivită, iar el are doar câteva luni de când a fost scos din butoaie. Am zis butoaie pentru că, încă o dată, e ok, putem merge cu el. Adică, eu cred că nu are nevoie de explicații sau nu au nevoie cei care ne urmăresc, având în vedere expresiile pe care le-am împărtășit involuntar în momentul în care am întâlnit acest vin. Foarte corpulent, foarte lung. Dar elegant, Mircea, e, cum zici tu, corpulent, lung, de eleganță, ceea ce are nevoie acest soi, având în vedere cât de des îl întâlnim și responsabilitatea pe care au producătorii care produc acest soi, fiind portdrapelul soiurilor autohtone, fetească neagră. Este vorba de un proiect dezvoltat cu cei de la domeniile Matei. Nu mă aștept că vei zice, dar... Da, este vorba de... Până în acest moment nu avem final conceptul. Solicitarea mea a fost să aibă nivel de rezerva, adică să-i putem spune rezerva, să aibă în denumire cuvântul Matei și să fie obținut dintr-un soi românesc, baricat în butoaie românești și franțuzești. Suntem o companie franceză, avem un parteneriat cu un producător român. Ne bazăm pe soiul fetească neagră, care este portdrapelul, dacă vreți să spunem așa, al soiurilor românești.
și cu influențe franțuzești. Asta a fost conceptul din spate și mă aștept să fie lansat cumva înainte de Paște. Este mult prea devreme să ne-l dorim de Revelion. Eu cred că e o sticlă asta așa păstrez pentru Revelion. Îți tare mulțumesc, Mircea. A fost o degustare ca și cum sunt de fapt degustările noastre, doar că mai în esență, având în vedere timpul, din păcate, pe care noi îl avem în cadrul podcastului, deja l-am depășit cu mult. Având în vedere că acest episod va fi difuzat pe 1 decembrie, dacă poți, îți dorești și ai posibilitatea să transmiți, acolo este camera ta, celor care ne ascultă și ne urmăresc un mesaj de 1 decembrie. Doresc să avem sărbători fericite, îmi doresc să trecem cu bine peste această perioadă care nu este tocmai cea mai fericită pentru atmosfera globală. Îmi doresc să trecem peste necazurile astea și vinul românesc să fie partenerul care să ne ajute să facem această trecere. Și vă doresc vouă să beți cât mai multe vinuri românești și să le alegeți dintre cele pe care vi le recomandăm. La mulți ani! Nu știu ce mai pot să adaug eu acum după mesajul complex, frumos și sincer al lui Mircea, decât că îmi doresc să găsiți de fiecare dată în Deschidem Vinul Românesc un partener de încredere în alegerea vinurilor voastre, în descoperirea soiurilor autohtone și nu doar să vă bucurați voi de un vin românesc, dar și să le oferiți cadou de fiecare dată când aveți ocazia. La mulți ani vouă, la mulți ani nouă și tuturor celor care apreciază vinul românesc, indiferent că îl consumă sau nu. La mulți ani vouă, la mulți ani ție, Mircea. Vă mulțumim că ne-ați ascultat, că ne-ați urmărit. Acest podcast Wines of Romania este susținut, este inspirat de Programul Național Deschidem Vinul Românesc, dezvoltat de Carrefour România. Vă invit să urmăriți și celelalte episoade pe canalul YouTube Wines of Romania și ne vedem data viitoare cu un nou episod al podcastului Wines of Romania. La mulți ani, vă pup și pe curând!